ești. Iată-mi, și apoi cum s-ar face ca să o poată cineva întrebuința când o vrei? Nu, când nu-i vorbă, când e una nu face trebuință. Dar tare mă merg și eu de așa comedie. Păi, cum să facă coană? Să ierte și în sta fața dumneavoastră. Ia, când vine cuiva poftă de dânsa, o șuieră de câteva ori cum șuierăm noi oile la strungă. Și apoi atunci ținte la frecurs cât ce-i pute, că las dacă m-a dat de rușine. Iar când te-i mulțumi și vrea să te lasă de frecuș, să strigi la dânsa, harar nesățuos. Și atunci îndată numai și o vezi că să tragi înapoi frumos, ca șarp de la lapte dulce. Și pe urmă de câte ori să scoală tot așa să faci. Și dacă nu te-i mulțumi, atunci să mă blestem pe mine cu coană. Bată-te pustie să te bată mușic măscărășos. Că dracului mai ești. Zice coana, care început să se mai deprinde cu vorba de masă. Auzi, ia ieșuleacă afară din odaie și apoi te chema eu acuș. Ca și o leacuță de treabă. Hai, du-te. Țăranul tace molcum și ies, iar cu coana, drept șercare, începe a șuiera mătărânga. Și atunci cinstita pulă face zbuc în pizda coanei. Și dă-i de mergea colbul. Dar chita coanei, vorba aceea, baba bătrân să sperie de pula groasă. Și dea sărmana cum șade mielușeu la țâța oaiei până și se satură de lapte. Cu coana era de șele cam târtoșă, strâmtă în pizdă tare în șale, crâșcă pula din masale, că e cam iutea oțale. Nu vezi prea cinstită cu coana, că încă de la facerea lumii s-au încurcat lucruri. Toate femeile din lume vor pulă și Dumnezeu le-a dat pizdă, în timp ce toți bărbați din lume vor pizdă și Dumnezeu le-a dat pulă. Mai îndreaptă ceva dacă poți. În sfârșit, după ce s-a săturat cu coana bine, apoi zice șetișor, haram nesățuos. Pula atunci pe loc s-a muiat și foflenchiu cade jos. Coana îndată o ridică cu mare sfințenie și o pupă drept în bot. Apoi strigă pe țăran în casă și luându-l cam pe departe zice: Mă, țăranii, mă, și cam cum ți s-a întâmplat de ai tu blastamață de astea? Cum se întâmplă cu coana? Ea mai astă primăvară, sămănând păpușoi în țarnă, a adus dracu că mai bine noi, zice. 2 oameni pe acolo și unul din ei m-a întrebat ce seamăn. Și eu să nu-mi stăpânesc gura. M-a împins păcatul să răspund în șudă că pule seamăn. Să iertați dumneavoastră. Și atunci el, poșit la gură sau naiba-l mai știe cum a fost, a blagoslovit cu amândouă mâinile spre ugorul meu din treacă zicând: puli să dea Dumnezeu să facă. Și cum vedeți dumneavoastră, puli s-au făcut cinstită cu coană. Și ia că așa m-am făcut și eu negustoriu de puli, fără știrea lui Dumnezeu. Și pula mea și 3 bani și o căruță de jidani să ierte cinstita fața dumneavoastră. Dumnezeu să-ți ajute, Dumnezeu să-ți ajute, că binele mai zici pe lume, mâncă-le și a lumii. Păi dă coană, dacă așa le cheamă, cum asta pulă să le mai zicem? Omule, mă, dar oare nu cumva așa au fost Hristos și cu Sfântul Pietru? Ha? Că numai ei sunt așa de făcători de minuni. Păi dă coană, mai știu eu cine să fi fost? Dumnezeu, ori dracul să-l bag în chista mâine sa, că mai bine nu îi zice. Să ierte cinstita fața dumneavoastră, că știu că mi-a făcut o bună. Păi, dacă e așa cum spui tu, mă, țăranii, apoi eu cred că tot Hristos a fost. Și de aceea
hai să cumpăr și eu una spre aducerea aminte de anul când s-a făcut pe o goară de cele care spui tu, că după mine asta e un semn de belșug. Pulii vrei să zici, Coană? Păi de cele mâncale să le mănânci, că mult le mai porți prin gură. Apoi dacă așa ni de prinsă gura, ce să facem? Iertați și dumneavoastră, dar și dacă a fi după vorba dumitale, Coană, apoi mult stau eu și mă mir de Dumnezeu. Ce dracu, n-are el altă treabă decât numai să se apuce de făcut pule pe ogoarele oamenilor? Doamne, iartă-mă, dar pulos trebuie să mai fie și Dumnezeu acela de-i plac așa de mult pulile. Însă mai știi păcatul. Poi face și eu ca dumneata, Coană. Poate a vrut Dumnezeu să cașe cu bani în punga mea, că de mult și-a de pustie, frântă de parana la sufletul meu. Ei, ce zici, Coană? Ei-ți una orba, că mă prea întârziu cu iarmarul. Ce pot să spun? Apoi, să spune și matale, cât înșerpi scârnavia asta? Zic, Coana, făcându-se că e greață oarecum, vorba aceea, de mi-o Dumnezeu, dar nu-mi trebuiește. Apoi ce să-ți cer cinstită, Coană? Ca să nu ne zbatem, mi-i da 500 de lei în capăt și pace bună. Ce ai spus? 500 de lei? Da, Coană. Doamne, păzăște, dar știi că ești de duh mățăranii? Păi da, Coană, mult mi-au asudat și mie coaile până am prășit atâta mari de pule și le-am adus în halul ăsta, cum le vezi. Și dacă de la una ca dumneata nu mă-i chiaburi, apoi de la țăranții de-a noastre ți-ai găsit să mă pricopsesc. Că el ar voi să le dai câte o testea de pule de o para și câte un braț pe deasupra. Apoi la noi, la țărani, băga mea-și, Doamne, iartă-mă să-mi bag, să iertați de vorba așa proastă. Da și, ce? 300 nu ți-o fi de ajuns? Nici o lescaie mai puțin, nu pot, Coană. Atunci, 400, bine? Nu se poate, Coană, nu se poate. 450. Nu vine nici așa. Nu, cu Coană, nici 499 de lei și 39 de parani. Nu te mai pune și mata cu mine, Coană, pentru 50 de lei. Fă-mi în cartea o staftea, să nu mai stau, că hai să ai o bunătate de pulă de mi-i pomeni și mi-i îndrepta și la alte cucoane de-a dumneavoastră. N-aș 500 de lei. Dar nu cumva să te obrăznișezi să spui cuiva că mi-ai vândut mie mascaralele de astea, că apoi a tău e dracu, înțeles ai? Racu, Coană, dar păi eu grija asta o am, păcatele mele. În sfârșit, Cucoana dă 500 de lei, își ie pula și țăranului pe aici e drumul. Se duce în treaba lui să vândă cum a putea pe celelalte pule. Dar pulii de-ar avea, despre asta nu o să mai plânge la cum vorba aceea, calul bun din grajdu se întreabă. Dar ce mai atâta vorbă, cum s-a dus țăranul, cu coana cea pâșină și spăsită, faci o cutie de argint polită cu aur, împodobește sfânta pulă în bumbac stropit cu aromate, o așează și o încuie în cutie ca pe un odor neprețuit. Ia cheia la sine și când îi venea hachițele, se așeza gospodărește pe treabă. Își astâmpăra pofta și ca mai ba să-i ducă dorul sau să mai umble pe apucate ca până atunci. Să închipuluisă bine cu coana, cât se poate de bine pentru bătrânețe. Amu, într-una din zile, ia ca și vine popa de pe moșia cu coanei și o roagă de toți Dumnezeii să-i boteze un copil. Cu coana, ca să nu strice hatârul popii, pune cai la carită și se duce cu dânsul în sat să-i boteze. Și după ce îi botează copilul, rămâne la popa la masă în acea zi. Și la masă, luând și coana mai mult un păhăruț, 2 de vin, cum-i treaba oamenilor. Mai poftim, luați-l măcar până la brâul pe Otesei, ba atâta rău să fii. Picucoană o ia vinul de cap și pe loc îi și veni poftă de pulă. Ei,